idei de vloguri. Spuneți-mi ce vreți voi, nu știu. Modificăm ATV-ul. Orice. Urât drum pe aici. Mamă, ești cu tirul, nenea. Uite, vedeți, tocmai ce v-am zis. Porcările astea nu îmi plac deloc. Și în primul rând, hai, pentru ATV-ul e ok, dar pentru mașini, de exemplu, mașinile care sunt din Franța, care s-au fabricat în Franța și au mers doar din Franța, au telescoapele praf și bratele și toate astea. Da, da, asta e, acum ce să faci. Până la urmă, se strică, n-ai ce să le faci. Sunt fiare. Pe aici, da, cred că e proprietate privată 100%. Dar poate găsim un alt drum, așa mai de pământ, că pe asfalt n-are niciun farmec ATV-ul pe asfalt. Să mergi pe strada așa normală, niciun farmec n-are. De aici, proprietate privată. Poate găsim ceva, o stradă frumoasă, ceva. Parcă văd că în capăt de tot se înfundă. Iată aici. S-ar putea să vedeți pe aici. Da. Hai să întoarcem. Wow, s-a plecat. Frumos, da, da, da. Merge camera. Hai, mergi. E bun. E bun. Hai, da. Ce m-a zis? Ba, uite, merge în față. Vedem ce e pe aici. Uite, așa e frumos, bine. Nu sunt eu la zonă de munte așa rău, dar... Mamă. Astăzi cred că facem ziua grupului pe spate, să vedem dacă merge. Dacă astăzi nu mai începe să picure, înseamnă că e făcut bine. Dacă nu, e problemă mare. Păi cred că drumul ăsta mă scoate tot în stradă pe unde am venit. 100%, da.
Aici am zis poate, dar nu. Nu te-ai zis. Aș vrea să urc în pădurea aia acolo, dar nu știu pe unde. Aici? Da, nu? Sau ba? Ai putea să da. Nu merge. Nu merge că... E proprietate privată. De aici? La fel. De aici au. Da, cred că asta merge. Recomandați niște suspensii pentru ATV-ul în comentarii. Aș vrea să-i resim că ăștia parcă nu sunt ce trebuie. Ia, aici se închide, ia. Perfect. Da, mă, da. Nu-mi plac. E ok drumul, dar are prea multe pietre. Asta e singura chestie nasoală. Pot să zic așa. Mamă. Mai bine rămânea pe stradă. Parcă nu e deloc ce trebuie. Cred că aici e casă. Tot asfalt. Să vă arăt un pic, că nu l-ați văzut deloc. Așa din... Trece, cum am zis, e un TGV de 400 în 2009. Da, trebuie și cauciucurile schimbate, că dacă merg mult pe asfalt se tocesc rod tot. Mă uitam la grup să văd dacă mai pică, dar nu. Deocamdată e bine.